Bună, bine v-am găsit la a 6-lea episod. Episodul ăsta cred că vă place cel mai încet. Știți că foarte multe lene. Nu știu, cred că o să fac pe aici, pe undeva. Uite acolo. Deci, cred că fix pe aici. Da, de aici. Două, trei. Nu contează de acum. Ce spargem? Cum să spargem? 3, 4. Una, două. Asta este mai bine. Niște scări. Prima oară răspund pe de-aua. Și nu e ușor să calci în perimetru, atât de hard că sparge termometru. Cea mai tare lady, slim ca shady, baghe mari, conector și baby. Se gătesc, dar se gătește, nu știi să iubesc. Frumoasă ea, n-are multe clase, dar are multă școală în ea. Știe întotdeauna să țină. Și de ce muncească pentru lei? Banii lui să și banii lui să te parale. Că frumusețea are cosmul ei. Nu vă dau las așa. 4. Deci, așa. Așa. Aștepți 11, 12, 13 secunde. Superficial, cum e femeia. Când o vezi rămâi ca Andreea. Ai nevoie de ajutor, Mayday. Paradox, nu stă nimic, deși are tot ce vrei. Pe cardul tău ce ai prin portofel. Știi că dacă pleacă nimic mai e la fel. Bagă mari, bagă mari. Banii lui se și banii se are copii. Se minte că e cu tine. Bagă, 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 bagă mare. Dă-le, dă-le, dă-le din dătare. Și bagă, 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 bagă bine. Drăgostești că tu nu iubești pe nimeni. Asta e mai dăm pe aici.
atât. What the fuck, deja l-am terminat. Mamă, de trebuie. Nu vorbim de asta. Ca la pușcărie. Și unul stați cel mai pușcărie, deci... E ca un fel, deci... Deci, de până zici care e și frate meu, cât de deștept, zis că e... Deci... Frumoase cum e ea, n-are multe clase, dar are multă școală. Puțină ceva, da. Frumoase cum e ea. Și de ce sunt pentru lei? Banii lui sunt și banii ei. Și banii lui sunt de paralel. Că frumusețea are cosmul ei. Nu, aici nu. Și-o toți sunt, de-aia nu răspund. Aștepți 11, 12, 13 secunde. Super superficială, wow, cum e femeia. Când o vezi rămâi bălan ca Andreea. Ai nevoie de ajutor, mayday. Paradox nu-ți dă nimic, deși are tot ce vrei pe cardul tău și tot ce ai prin portofel. Știi că dacă pleacă nimic nu mai e la fel. Bagă mari că banii lui sunt și banii ei. Că frumusețea are costul ei. Asta mai trebuie. Și gata. Deci aproape terminat. O să vă... E tur de control. Și de aici o să vadă tot orașul după 20 ceva de episoade. Asta a fost episodul acesta. Asta a fost doar un schiță. După aia o să mă gând. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, un share. Vă pup, pa și un like.